noapte mai trebuia să vină. Vin acum, mai că să-i face, să-i verific. Bine, ai tot în regulă, tot. Dacă-mi bine. Nici asta nu stă bine. Umrit. Să scuze. Să încerc. Încerc scuze. Nimic. La vedere aici. Uite fata. Nu. Uite băta. Money, let's do blessing. Black fan, do your day. Bă, ce e asta aici? Bagaboțeala asta. Malec, che pare bucarea? Așa.
Etsiepinä kerrostalla poli. Palomeno. Alastumik Anastasiakseen. Saanda pendiperin lavastunseksi. Epinä kun pienellä mutta se senessä kun taisi ne täällä. Ei kalainia, minä mukaan ei kalannut kun kalunut tuli työtäkseen. Otan Gernano. Ja Gernamassa olla Näin, kertaan. Tiedätkö? on se puhuta. Tuli käviä. Nu. Foi căcatul. Una volta che fate io faccio. Porto si con la vita non messo. Tati. Neki park, tati. Mall. Mall. Eu nu vedi. Ba da! Eu stai la casa. Ba da, eu venit. Eu venit parc. Nu. Eu venit parc. Tati eu. Nu, eu. Eu, tu nu ești bebeluș. Eu sunt. Eu tati. No. Bine, te invitați să realizezi, nu poate. De seară trebuie să mă duc și la analize. Acum la pagina pe care acasă. Știu. Da, că mai stăm acasă la ușă. Stai, mi-e che guapo chiama. Sì. Veo che guapo per non parlare di dieta oggi. Ho passato uscire al fatto, va di sotto. Che ti ora? La ce ora è che ora andiamo? Nu știu. Hai smontat? Dacă ne piace. Acceptați. Aici, Para finita. Deci eu am făcut pe ieri, m-am făcut și eu, m-a luat și mie singur. Para finita. Trebuie să facă și ție. Acá nu te voglio și mai zis. Să te faci și papul. Am pa vodi să plac. Să nu poți să răspundă la cafea. Da. Тише. Azi poate vreau să fac și o casă, da. Bluie, bluie, mă, ce fut. Da. Și mi casa.
Ok, asta nu o să mai ajung casa asta. Luați-vă la revedere de la ea când... Nu știu dacă o să mai existe. Mi-a fost atât de tot viața, trebuie să mă arăt. Ok, trebuie să pleci casă. Nu. Ok, eu nu plâng de real, ok? Deci, tu căsuțo, mergi ca mine în piză. Ok, acum o să construim o casă. Dacă casa asta, eu de fapt am niște oameni noi, dar nu mai am nici nimic. Și acum am niște oameni noi. Ați văzut că am și case noi, doar. Ok, nu mai am fost de mult în Toca-Boca și s-a schimbat mult în el, sincer. Nu am fost de mult timp, sincer, să vă zic. Și acum nu am ajuns eu. Și mă enervează ceva la el. De fapt, nu am casă. Dar modernă, poate să am... Păi mâine, cred, nu știu. Încă trebuie să văd dacă o să am, habar n-am. Du-te un pizza, mă, cu YouTube-ul. Ok, acum începem să facem dormitorul, dormitorul a sorei. Ok, sora are un dormitor super frumos. Și să facem dormitorul super frumușel. Și atât de frumos de nimeni nu poate să recunoască, adică... Ok. O să pun și un de ăsta. Așa. Mai ce să fac și ăsta, să nu se facă cumva un de ăsta pe aici prin casă, o murdărie pe paturi, că mă omoară ea. Sau poate eu să cumpăr din nou, sincer. Vreau niște cupoare de miel. Ok, am făcut o glumă, sincer. Arată minunat. Asta să fie casa lui băiatul, sincer. Asta să fie casa lui băiatul. Ăla. Uite, asta e casa mea. Ai înțeles? Wow, ce frumoasă e, chiar e frumoasă, rău. Dar mai e de lucrat la ea? Da, sincer mai am. Ok, până așa, haide să facem ceva frumos, ai umblă pe acolo cu ea. Bine. Sper că nu chestii. Uite, ăsta o să fie dormitorul tău și dormitorul meu o să fie aici, sincer. Bine, ok, și baia și bucătăria. Baia o să fie acolo și bucătăria aici, nu? Da. Ok, sincer. Așa. Ok. Haideți să mai lucrăm cu mine. De fapt, eu nu știu că de fapt tu bucălesc. Nu vreau să fii iubita mea. Ok, și mai avem? Da, mai avem. Mult. Foarte mult. Ok, sincer, foarte mult. Ok, trebuie și să facem pereții. E sufragerie tot aici în camera mea. Ok, e frumoasă camera mea. Sincer vreau și eu să dau un pui de somn. Bine, culcă-te. Crezi că scapi așa ușor? Eu de fapt vreau să fiu iubita mea. Te-am prins, o să fii iubita mea. Pentru totdeauna. La. Și o să fac un
o să fii numai iubita mea pentru totdeauna. Și tu nu-ți mai scapi. Și data asta am închis toate astea de ieșire. Numai tu să nu fugi așa, că te prindea într-o secundă. Până așa, eu să fac totul ce vreau eu. Pentru că sunt mare și ești. Am pus și tablouri cât de frumoase. Da, am pus și tablouri. Vrei să te pup? Bine. Dar unde? Pe buze, unde? Cum? Pe buze? Iac! Nu! Am zis să te pup pe buze! Of. Bine. Hai. Bine. No. Dacă nu cu limba, sincer. De ce faci cu limba? Nu-mi place. Sincer. Nu vreau să îmi faci cu limba. Și ce-mi pasă mie? De fapt, nu ți-am zis că eu să fiu iubita mea? Ce ai zis? Upsi. Nu ți-am zis. Ce? Bine, dar poate să mai treacă părinte Bibit? Da, asta ziceam și eu. Hai că-ți fac un fotoliu aici. Ok. Sincer, puneți asta aici. Să mă enerva. Ok, gata. O să ai și tu o masă. După aia. Pune-te la culcare, că și mie mi somn. Să nu acum o să fac. O să avem doar un... Cât de greu este să fii o fată când nu ai puteri. Nu, lași asta. O să-l pun exact aici. Gata. Doamne, să mai fac. Nu-i de ajuns. Mi somn rău, sincer. Să poate fac o măcherie cu mine. Uite așa. Și după ea, uite așa. Unde a dispărut? Muzica au luat-o. Te-am zis că o să te iei. Te-am zis, nu te-am zis de fapt, dar totuși nu știam. Chiar ce să fii proastă. Petita. Am zis că o să te iei. Dar nu te-am zis, am uitat. Măcar am zis pe mintea mea.
Am auzit că aici e adresa. Vă rog, lăsați-o. De la nu cheam pe aici. Bine, am lăsat-o. Mamă, e tată! Ok. Zoti! Ce caută ăștia aici? Ei! Hai suntem doar 4 și voi 3. Ups. Da, chiar. Noi suntem 4. Noi vrem să fie sora noastră. Nu mai cad. Nu mai luăm niciodată. Uite, asta pe tatăl vostru. Și asta sora voastră și asta mama voastră. Așa? Hai să ne cunoaștem. Hai să ne cunoaștem. Sincer. Curche. Da. Ce faci acolo? Mai jos. Suntem 7 în familie. Păi de ce m-ați aruncat din casă? Avem un bodyguard. Te rog, pleacă de aici, tu nu ai ce căuta aici. Mam! Unde-i pe fratele? Mai mic. Nu mai și tu aici. Explică, noi avem voie să intrăm. Na, că am intrat. Unde credeți că plecați așa ușor? Uite-i pe părinții noștri. Cum adică? Nu lăsau fost... nu, vă rog, nu lăsați. Eu de fapt sunt răi. Aruncați-l! Tu de ce cauți aici? Tu n-ai voie să cauți aici. Ai înțeles? Doar bani. Dacă vrea să le dai o semnătură. Da? Sau dacă vrea să facă concerte. Da, chiar. Să facem concerte. Ce glumă frumoasă. Glumă amuzantă. Iar chiar fac. Iar eu știu. Da? Atunci vină cu noi. Cu vine. Haide. Ia că nu duc. Haideți. Haideți. Cât prost e fazeră. Facem chiar concerte. Există până seara. Există până seara. Chiar. Dacă nu s-a făcut. Ok. Se lasă. Începută la concerte. O să vedeți ce cuvântăm la concertul ăsta.
îți vă place? Vrei banana? Nu, mănicel becel. Da. Mănicel becel, mă. Stai. Stai. Lasă, lasă. Lasă. Hei.
Unde-i tati? Para. A, se duce la muncă? Câte Se bună. duce la muncă? Da. Să nu cetui pruna. Ce vrei? Să nu cetui pruna. Lasă-mă, tu curăță. Popseligo meu ieri. Germania, Polska, euro. Păi, fată! Mă sperie acum nebunule. Păi, asta-i pută, păi, asta-i pută, păi, de goata asta scârție, păi, păi, căcata, dă pupă, dă pupă! La drumul, aplicați-mi, a băgat și acolo la acolo. Da? Uite. Deci, Stefana Piroce să nu... Adună. Ce faci, fată? Este o morțișoară bănoagă. Ia piciorul de masă. Ia piciorul de masă în masă acolo. Ia piciorul pe ăla după. Mănâncă. Asta este proteină. Quiero estar otra cosa, espera. Para hablar sobre otra cosa. Estos meses. Y ve, Otra cosa, ¿eh? ya prueba. Hija, figlia 150.
Anton, eu Michel. Da lasă-mă cartoșa, le duce pe culoana. Da. Questa sta una panna meccanica sta seguendo su. E questo che non sta. Magari film, magari. Aia, perché? E questo fai nel film? E sulla donnella lei fai. E catone, e che hanno E cazzo è il potere? Nulla che era catostare questi cazzo. Anda pa mezzo, capita come. Non ne materia, basta, de firul che scrivi de xesto, ce? Că am alguna panuchetie. E pamena te još na kalale, na kamena višake tote. Bam, ce je Da! No, si dà fidato nero, la vita si dà un'espera, e poi pazza non fai altro in realtà. Vale? La parola del tipo? Oi. No, fa mi costi un grasso. E la peste. Uita, de ne bulgari tot nu vii ieftin. Uite evo, nu-i peste peste. E că noi ci stigonesc în mod specie, marța nero. Uite să tu de bine asta. E bene, este așa. Fatto de bene. Cade ca oggi la badia crisi internet che tra cosa rettato lo scuolo a questo pacchetto che se non è crisi e come lì. Ευχαριστώ πολύ και στα τέτοια μας. Δεν κοιτάω κι εγώ κατευθείαν τα κάτω. Pani, już odmowamy, że pan postawimy gniekę, a w dawno, żeby jakieś co nie są do 100 metrów. Così da noi gli ospiti cosa sto facendo? Gli ospiti. Σαν να με τρώει και εμένα ο κόλος, Αυτή. Πολύ μάλιστα. Να πλύνεις λίγο τα δόντια σου έτσι με βούρτσα μόνο. Oi, fată! Mai răspunzi? Oi, căcatul! Benico, mi-a venit un pic de la BCR mie aici. De unde am la ce banc?
de euro. 60 de euro. Dacă puneam pe un an, îmi dădea 120 de euro. Da? Sfârșitul lui martie, aprilie, începutul aprilie. Începutul aprilie am țărorul ăsta. Că eu salarul care mi-l bagă ăștia o să-l transfer tot aici în România. Dacă bani. Deci mi-am băgat 764 de euro Vreau să salarul. nu-ți balul asta, 12 milioane să-i fac de la 18 ani și să iei. Câte un milion până ai, câte copilul nu poate să întâlne. Ar trebui să nu nu e bine? Stau la 18 ani atunci să spună mie că vreau aia. Du-te, ia-ți bani, ia-ți vrei să dai de serviciu, să dai nu? Nu ce mai bine așa? Nu trebuie ca nimeni. Uite, poate ai de la altate nici, dacă spun una. Lasă că ea, băgate de ea, doamna aia. Dar de ce să nu țină cu ce bagi acum? Dacă bagi 12 milioane, să bagi 2 la mai mult bani, înțeleg? 12 milioane ce bani acolo, mai pune și să faci lor ca om. Băi, dacă trag un picior în curs, că zbor 15 metri, vină cu așa. Ce figurile astea pe tine? Păi ce figurile astea pe tine? Ia că n-a tot să te piace mama aia și să te îmbraci. Hai, te duci cu mama aia? Plecăm. Băi, unde te duci tu cu mama aia, băi? Mă să vedem și ouă, că nu îmi pare grație. Că după ce mi-ai făcut ăla, nu știu ce să zic despre tine. Uite, mama. Are nevoie. Oh. Zice, oh. Da, ce crezi că nu le posta?
Papu! Ia uite! Spală bine. Uite! Îl vezi că e din ăsta? Că dau muzica la maxim. Hai, dă-i drumul, dă-i drumul. Asta pune pătrulele și pune acolo așa. Nu arunca așa, nu arunca așa. Tu vezi cum este. Pune aici în pat. Lasă mai uite puțin. Nu știu, poate bate văd. Ia. Păi dar dacă așa e legea, nu te primești nici la școală, nu știi? Dacă nu ai vaccin făcut, stai puțin, poate nici nu ți-l faci astăzi. Aia este ca să nu te îmbolnăvești afară, să nu iei microbi de colo-colo. Păi pentru asta se face astea. De fapt vrea să-mi omoare oia? Să-ți omoare toate microburile din corp, pentru asta este. Nu să-ți faci la copii așa. La școală ai văzut că îi cere hârtiul ăsta, dacă ai făcut toate vaccinurile. Dacă nu ai făcut vaccin, trebuie să mergi la școală. Toată viața ta o să îți cere vaccinul, că de rău. Și dacă ne-am făcut de rău, toți copiii sunt un pic, da? Plângi și eu, și vă știu și de la face de vaccinuri. Mare lucru, doar la măsea plângi, la aia plângi, la tot plângi și zigat. Eu nu suport, dar cine suport injecții? Eu vreau suportativ, dar eu nu suportativ să mă duc la dentist, îmi fac cu aia și să-mi dea cu apă rece. N-am fost să plec cu seama, ia hai, vino cu asta, să facă coadă. Eu nu pot să aștept mult aici, eu m-am făcut criză, trebuie să mă pierdă și eu, plecăm. Vine papu? Tu știi și plătești papul acum la dentist? Vai de capul meu, mă. Merge la dentist? Film. Închide telefonul ăla. Lasă că mi-a trimis mami și mie un mesaj. Dragofalul de ceru. Ia lasă-mă dracu în pace. Hai. Ole și mă smilai.